Astăzi vom vorbi despre noul iPhone, revoluționarul, îmbunătățitul și actualizatul iPhone 11. După cum bine știți, anul acesta iPhone nu a mai scos seria XR de telefoane și și-a denumit produsele simplu iPhone 11, 11 Pro și 11 Pro Max, spre deosebire de data trecută, sau mai bine spus de anul trecut, în care a denumit XS, XS Max și XR. Așadar, cumva iPhone 11 este iPhone-ul de săraci sau iPhone-ul XR de anul trecut. Hai să-i deschidem cutia să vedem de ce este în stare și să vedem dacă este o diferență chiar atât de mare între iPhone XR și iPhone 11. De asemenea, avem cu noi și iPhone 11 Pro și 11 Pro Max, însă le păstrăm pentru un alt videoclip pentru că nu vrem să facem aici o ciorbă de iPhone. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Bineînțeles, singura diferență dintre acest model și celelalte modele este faptul că telefonul este așezat cu fața în jos, nu cu fața în sus, cum a fost așezat până acum. În rest, iPhone 11 vine cu încărcătorul de 5V 1A. Bă, fraților, suntem în 2019, vine cu 1 amper. 1 amper. 1 amper. Eu nu pot să cred că iPhone-ul stock vine cu un încărcător de 1 amper. Și anul trecut, și cu 2 ani, și cu 3 ani, și cu 4 ani, și cu 5 ani, și așa mai departe. În fine, trecând peste acest mic impediment, să-i spunem, mai avem căștile, bineînțeles, cu Lightning port și cablul de alimentare și transfer date, de asemenea și el cu Lightning port. Iar acum, hai să-ți spun și cât costă cel mai ieftin telefon de la Apple. Și cam așa o să arate fața ta când o să afli că ăsta e cel mai ieftin. Modelul de bază, adică iPhone 11 de 64 de GB, costă 4.000 de lei. Iar modelul pe care eu îl am aici, de 128 de GB, costă... Nici nu pot să zic asta. Mă doare. Costă 4.300 de lei. 4.300 de lei. Bă, fraților, vă știți ce faceți cu 4.300 de lei? Iar acum, hai să ne uităm mai îndeaproape la iPhone 11. Să vorbim prima oară despre construcția telefonului. Este făcut din sticlă atât pe față cât și pe spate, iar rama este construită din aluminiu seria 7000, exact ca și iPhone XR. Până și senzația pe care o ai atunci când îl ții în mână este ca iPhone XR și dacă le-ai dat cuiva să le țină în mână cu ochii stinși, fără să atingă acest modul de cameră, probabil ar fi păcăliți și cu siguranță nu și-ar da seama care este care. Acum, spre deosebire de iPhone XR, acest telefon are protecție IP68. Hai să vorbim și despre display. Avem un IPS, da, un IPS Liquid Retina sau Liquid Minciuna, cum spun unii. Și de ce spunem Liquid Minciuna? Pentru că are doar 1792 de pixeli pe 828. Da, este exact aceeași rezoluție ca și pe iPhone XR. Avem 326 de pixeli per inch, un aspect 19,5 pe 9 și o diagonală de 6,1 inch. Acesta ocupă undeva la 79% din suprafața frontală a ecranului și este rezistent la zgârieturi și acoperit cu un strat oleofobic. De asemenea, avem și o opțiune pentru True Tone, adică, în funcție de lumina ambientală, temperatura de culoare a ecranului se reglează automat. În cazul în care dezactivez această opțiune, după cum puteți vedea, culoarea este mai rece, albul este mai alb și noaptea există posibilitatea să-ți obosească ochii. Însă, dacă activăm opțiunea aceasta, se îngălbenește puțin și, în teorie, ar trebui să nu-ți mai obosească ochii. Deci da, pentru fanii Apple care au așteptat iPhone 11, iPhone 11 are o rezoluție mai slabă decât iPhone X, XS, XS Max și așa mai departe. De aceea am spus că este doar un precursor spiritual al lui XR. Mai departe mergem către hardware. Exact cum ne-a obișnuit Apple, în fiecare an aduce câte o îmbunătățire sau câte un upgrade asupra procesorului. De data aceasta avem un procesor A13 Bionic cu o tehnologie de 7 nanometri plus. Ca să fiu mai concis, are 2,5 GHz A12, iar A13 are 2,65. Deci
practic este aproape nesemnificativ. În ceea ce privește performanța, cu siguranță nici măcar nu mai trebuie să vorbesc despre acest aspect, având în vedere că vorbim despre Apple, vorbim despre iOS, un sistem proprietar făcut specific să ruleze pe hardware-ul de la Apple, așadar tot ceea ce înseamnă tranziții, animații, multitasking și așa mai departe, search, nu ai absolut nicio problemă. Practic este o rachetă de telefon și se mișcă excepțional în interfață și întotdeauna am apreciat asta la un iPhone. Hai să ne uităm și în AnTuTu Benchmark, unde am scos 455.110 puncte. Mai departe mergem către camere. De data aceasta avem două camere, spre deosebire de XR de anul trecut care avea o singură cameră. Este exact același modul camera principală, adică 12 megapixeli f1.8 și ca o adiție avem 12 megapixeli f2.4, o cameră ultra wide. De asemenea, camera principală are stabilizare optică și în teorie această cameră ar trebui să facă efectul acela de bokeh mai bine decât una singură și software. Pe partea din față, de data aceasta, avem o cameră de 12 megapixeli f2.2 spre deosebire de camera veche de 7 megapixeli. Este capabilă să filmeze 2160p la 24, 30 sau 60 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare foarte interesant, iar la 1080p putem ajunge până la 120 de cadre pe secundă. Ca de obicei, nu avem un port jack audio, nu avem infraroșu și nu avem nici radio. Avem doar USB 2.0 cu acel Lightning port. Aici, în partea de jos, avem grila difuzorului principal cu gaura microfonului, iar difuzorul pentru apeluri acționează ca și difuzor secundar, creând un efect stereo. Avem Face ID, nu avem senzor de amprentă, iar aranjamentul butoanelor este exact ca și la alte iPhone-uri din trecut, mai precis de la X încoace. O altă diferență între acest telefon și iPhone XR nu este vizibilă, este la baterie. De data aceasta avem 3110 mAh spre deosebire de 2942. Iar ca o mică paranteză, nu înțeleg niciodată de ce Apple are aceste numere la baterie, de ce nu fac 3100 sau 3200 sau 3300 și așa mai departe. Avem și Fast Battery Charging, însă după cum am menționat și mai devreme, nu avem încărcător Fast Charge, însă este capabil să suporte 18W, adică 50% în 30 de minute. Avem și USB Power Delivery 2.0 și tehnologia de wireless charging cu standardul Qi. Practic cam tot ce ai tu nevoie, mai mult sau mai puțin, atunci când ai un wireless charger. Mai există o diferență între seria nouă și seria veche de iPhone, iar aceasta este la nivel de fotografie. Printr-un update de software în viitor, aceste telefoane vor suporta Deep Fusion Photography, adică va face 4 fotografii înainte să faci fotografia în sine, 4 după și una cu o expunere scurtă. Cele 8 coruri, care practic sunt un fel de NPU, sunt Neural Processing Unit, practic folosești un fel de AI ca să-ți redea o calitate mai bună a imaginii și nu va fi suportată pe iPhone înainte de 11. Da, mai mult sau mai puțin poate să fie doar o chestie de marketing, însă ei se laudă că prin această procesare ar reuși să scoată un nivel de detaliu mult mai mare față de concurență. Însă va trebui să așteptăm și să vedem, pentru că este momentan în beta, iar vocea mea a luat-o razna. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și după cum am promis, a rămas să vorbim despre fotografii. Așa că am fost cu el afară, am tras câteva cadre, iar rezultatele sunt pe așteptările mele. O cameră foarte bună, capabilă să scoată niște cadre destul de bune, inclusiv când ai cerul foarte luminos în spate și vrei să pozezi, de exemplu, o clădire. Iar acest lucru se vede atunci când HDR-ul intră în acțiune. Așadar, ar fi de preferat să lași pe auto. În ceea ce privesc detaliile, e bine, aici este o combinație între hardware, dar și software. De ce spun acest lucru? Hardware-ul este același de anul trecut, este același ca și pe iPhone XR sau iPhone XS. Dar micile schimbări și îmbunătățiri la capitolul procesare imagine pe care Apple l-a introdus fac din această cameră
o cameră mult mai bună. Așadar, nu o să stau să intru în detalii să spun că acolo a greșit un pixel sau în condiția asta nu a reușit să scoată luminozitatea bine sau aici a greșit balansul de albi și așa mai departe. Oameni buni, nu este o cameră, nu este un DSLR, nu este un compact, nu este un bridge. Așadar, din punctul meu de vedere, faci niște fotografii foarte bune pentru un telefon mobil. Dacă ai un iPhone X, XS sau XR și vrei să faci upgrade, din punctul meu de vedere, poate ar trebui să mai aștepți încă o generație sau două. Iar cu scandalul de a fost atunci că Apple lansează software-uri și îți întrețineți telefonul și după aia au fost prinși și după aia au lansat ei alte actualizări și așa mai departe. Poți să ții un iPhone 3 sau 4 ani de zile liniștit, bineînțeles, dacă ai și grijă de el. Acestea fiind spuse, până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre noul iPhone bun și actualizat în secțiunea de comentarii de mai jos. Și da, chiar sunt curios să văd părerile voastre despre iPhone și sunt curios să aud și părerile celor care sunt fanboy Apple, dar și celor care sunt fanboy Android. Adică, da, știu, mereu există războiul ăsta. Mie îmi plac amândouă și nu o să mă pronunț niciodată pentru că este ca și cum ai compara mere cu pere. Nu ai cum, așadar, salut!